Reabilitarea parohiei ortodoxe Giarmata a fost proiectul de suflet al primarului Claudiu Mihălceanu. Lucrările au fost ample demarate acum 2 ani. Lăcașul de cult este acum reabilitat, iar în interior se fac ultimele finisaje și picturi pe pereți. L-am alături pe părintele Ioan, ce este preot la Giarmata. Împreună cu dânsul am plecat la acest drum cu binecuvântarea înalt preasfințitului, mitropolit. Și după cum vedeți, aproape suntem cu biserica gata, am avut aici lucrări ample de remodernizare, să spun așa, și acum suntem la stadiul în care pictăm pe pereți și, după cum vedeți, sunt niște picturi extrem de frumoase. Proiectul a fost unul complex, clădirea în care astăzi credincioșii se adună la rugăciune, fiind în trecut o casă. Ceea ce vedeți acum în biserica noastră este spre final. Lucrările au fost cu mult mai ample și au început în urmă cu 2 ani. Lucrări de sistematizare, de modificare, pentru că biserica aceasta este în locul unde e o fostă casă, pentru că comunitatea de aici a fost comunitate catolică, nemțească, integral. Biserica și-a intrat în dreptul Bisericii Ortodoxe abia din 1946 și de atunci biserica noastră a preluat această clădire. În timp s-au făcut modificări și acum ne aflăm la finalizare, o înveșmântăm în hainele picturii. Proiectul de modernizare al parohiei ortodoxe Giarmata a fost finanțat de la bugetul local, investiția având o valoare de aproape 800.000 de lei.